Bine ați venit, dragilor din Zodia Capricorn, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă a lunii mai, perioada cuprinsă între 4 și 10 mai. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Capricorn, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Înainte de a începe lectura propriu-zisă, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți deja aici lângă mine, care mă susțineți prin intermediul comentariilor frumoase, gesturilor voastre de apreciere și gândurilor voastre bune, așa că mii de mulțumiri tuturor și desigur pentru cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu ezitați, dragilor, abonați-vă, în felul acesta nu veți pierde niciuna din lecturile pe care eu le public și desigur am nevoie de susținerea voastră continuă prin intermediul like-urilor sau al hype-urilor, o nouă unealtă dată de către YouTube, pentru ca voi să vă exprimați mai deschis susținerea voastră sau plăcerea voastră de a viziona, în cazul meu, lecturile mele. Așa că, cum toate nu costă bănuți, sunt gratuite, unicul lucru care este necesar este dorința fiecăruia dintre voi. Și acum trecem la lectura noastră și haideți să vedem care este energia voastră în această nouă săptămână de mai. Și avem odihnă după muncă și o comunicare, zic eu, destul de importantă. Ce îmi spune de fapt? Energia voastră se bazează foarte mult pe nevoia de a te odihni, de a te opri după o perioadă în care poate ați fost ori foarte ocupați, ori ați depus foarte mult efort, ori ceva v-a consumat, dar este o săptămână în care să vă permiteți să vă odihniți cu adevărat, să simțiți acea liniște, acea siguranță, dar și poate acea satisfacție a unui lucru dus până la capăt. Este o energie de recuperare, o energie de liniște, de pace în care voi vreți să vă refaceți și să vă bucurați până la urmă de poate de roadele muncii voastre. Comunicarea de asemenea vine cu o perioadă în care mesajele devin mai clare. Începeți să înțelegeți mai bine ce nu a fost spus în mod direct până acum. Puteți primi informații sau chiar semne sau chiar, nu știu, clarificări prin discuții cu ceilalți, prin dialog cu ceilalți, poate prin intuiție sau prin anumite situații, mare atenție, care pe voi să vă ajute să vedeți un adevăr. Este o energie de deschidere, de înțelegere, în care anumite legături dintre voi și alți oameni se pot clarifica. Și nu oricum, ci la modul cel mai sincer și cel mai onest. Ce ar mai fi de spus? Faptul că posibil să aveți parte de un schimb de informații vis-a-vis, poate, nu știu, de o situație din trecut sau o experiență din trecutul vostru, dar pe care, dacă la momentul respectiv nu ați înțeles-o, în această săptămână aveți mari șanse să o puteți înțelege în adevăratul sens al cuvântului. Este o săptămână în care să știți că lucruri se pot clarifica și puteți ieși din confuzie în așa fel încât să puteți să vă liniștiți și să vă odihniți. Să nu vă mai apese tot felul de gânduri, tot felul de situații complicate. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Capricorn în perioada 4-10 mai. Numere importante poate pentru voi sunt 2, 6, 8, 26, 3, 6, 9
și 36. Deci, ce vine pentru dragii mei din Capricorn în săptămâna 40 mai, atât pe planul profesional, material sau sentimental? Ia uite ce frumos, o victorie, chiar. O victorie, cel puțin asta e surpriza asta, să nu o dezvăluim. Avem așa zodii de apă, Rac, Pești, Scorpion. Poate unii dintre voi aveți aceste zodii în harta astrală, pe lună, Venus sau poate chiar ascendent. Haideți să clarificăm un pic cărțile. Clarificăm, te rog, 6 de bâte. Clarificăm, te rog, regele de cupe. Clarificăm regele de cupe. Interesant, regele ăsta de cupe și apare chiar de 2 ori. Clarificăm 9 de monede. 9 de monede repetat. Regele de cupe repetat. Hopa, asta îl vom pune aici. Și clarificăm surpriza săptămânii pentru dragii mei din Capricorn. Le lăsăm aici. Bun. Dragilor, voi pe partea asta a muncii apare o curiozitate. Avem un succes pe care voi îl veți avea. Veți rezolva poate o situație în cariera voastră profesională sau ceva care e de bine, e ceva benefic, că aveți șansa poate să găsiți un job, există o curiozitate, o fugă după informații, după lucruri importante pe care va trebui să le știți, să le căutați, în așa fel încât după toată această analiză și toată această planificare este o atenție foarte mare pe detalii, asta pot să vă spun, lucru care vă poate ajuta foarte mult să aveți ori o recunoaștere pentru munca pe care voi ați depus, ori vreo promovare, ori o părere foarte pozitivă sau chiar o apreciere, că e din partea colegilor, că e din partea șefilor sau ambilor sau unor colaboratori. Poate că un proiect începe să dea rezultate, să le vedeți, sunt vizibile, da? Și atunci automat efortul vostru va fi recunoscut și voi veți avea o energie foarte pozitivă care nu va face altceva decât să vă motiveze să continuați și să vă dezvoltați mai departe un anumit proiect sau în general cariera voastră profesională. Aici avem pusnicul, zodia Fecioară, poate sau nu să vă spună ceva, dar trebuie să vă spun că l-avem și pe Mercur. Deci voi veți putea obține informații importante, am văzut bine încă din energia principală, tocmai pentru că sunteți curioși. Acest paș de spade vorbește de curiozitate și energie mentală, care vă face să, cum să spun, să explorați, să învățați. Totuși, dat fiind că este lângă pusnicul, tind să cred că nu va fi o curiozitate de asta infantilă, ci una chiar foarte serioasă, în care voi veți aborda lucrurile la nivel profesional foarte serios, foarte atenți la detalii, iar lucrul ăsta poate să vă aducă chiar recompense, prin laudă, prin, uite, cum am mai spus, promovări, ceva important pentru voi. Pe partea banilor este foarte interesant, avem un rege de cupe, un 5 de monede, un 9 de monede și iar un rege de cupe.
Această energie dublă a regelui de cupe îmi spune că voi puteți avea ceva câștiguri care să vă aducă așa o responsabilitate mai mult emoțională. Ce înseamnă asta? Sunteți tentați în această perioadă să investiți bani pe ceva ce voi vă doriți foarte mult, dar mare atenție, vă rog. Mare atenție de ce? Pentru că avem un 9 de monede, dar și un 5 de monede. Iar asta pe partea banilor îmi spune că voi, cel puțin în această săptămână, aveți bani suficienți, să spunem, să trăiți cât de cât confortabil. Este posibil să vreți să investiți într-un loc în care să îndeplinească poate un anumit confort. Și în loc să fiți atenți la ce este important, să fiți atenți decât ia să văd, are cutare și să nu luați în calcul lucruri mai importante. Da, e ca și cum aici cheltui un ban, dar în loc să mă iau decât după cum arată, nu neapărat și ce știe să facă. Uite, vă dau un exemplu. Vreau să-mi iau un telefon, că e la modă, un telefon mobil. Și, Doamne, și arată bestial și are niște culori și carcasa e așa și pe dincolo și e mare și de fapt să nu fii atent, să coste o grămadă de bani și să nu fii atent că poate el arată estetic, frumos, dar ca și folosință, ca și funcționalitate, parcă nu prea dă cu banii care îi dai pe el. Da? A fost un exemplu ca voi să mă înțelegeți. Este ceva care tinde să vă atragă ochii, doar că fiți atenți pentru că totuși acest 5 de monede mie mi-arată ori o mică pierdere, ori cum să spun eu, din cauza reacției oarecum impulsive, să vă dea și un pic de frustrare, să vă pară un pic rău. Este ceva temporar, nu este ceva de lungă durată, dar totuși, dat fiind, cum am mai spus, mai ales cei care aveți un ascendent în zodii de apă, Racă sau Scorpion, voi aici ar trebui chiar să fiți un pic atenți, pentru că e posibil să vă lăsați purtați de impulsul de moment, vai ce îmi place, vai cât de frumos este, și să nu te uiți exact la ce este mai esențial, la ce este mai important. Acum trecem la partea sentimentală. Cei care vă aflați într-o relație, avem un 9 de monede și un as de monede. 9 de monede pe plan sentimental, pentru cei care sunteți într-un cuplu, într-o relație, îmi vorbește de o anumită independență în relație, în care practic fiecare are propriul său spațiu. Poate exista respect reciproc, există o anumită maturitate, dar cumva relația nu este bazată pe o dependență unul de celălalt. Cum de asemenea este posibil ca voi în această săptămână să aveți tendința de a fi, cum să spun eu, de a fi un pic mai distanțați emoțional. Și nu numai voi, poate chiar și perechea voastră. Cumva cam fiecare trăiește prea mult în lumea sa. Ce se întâmplă? Avem un as de monede. Asul de monede îmi vorbește totuși de acel moment în care relația cumva are șansa să reînceapă. Dar nu oricum. Printr-o situație legată ori de bani, ori de lucruri făcute împreună, achiziții făcute împreună sau de planuri făcute împreună.
este un lucru care cere acțiunea ambilor parteneri. Dar depinde foarte mult, așa cum am mai spus, dacă cumva ieșiți din această energie și lăsați un pic așa spontaneitatea să vă cam și ghideze. Pentru că se trăiește prea mult eu cu mine și ce-mi place mie, fiecare în parte poate, și nu se găsește partea aia care să vă lege, partea aia comună. Iar asta, într-adevăr, există șansa unei reapropieri, să zicem, sau unui compromis real, în care, efectiv, să spui, uite, putem face ceva comun, hai să facem un plan pe termen lung, da? Hai să, nu știu, să vă sprijiniți unul pe celălalt, să vă dați idei în așa fel încât totuși această distanță emoțională să se mai micșoreze. Dar asta, cum am mai spus, depinde de fiecare în parte și de cum alege să acționeze. Cei singurei, în schimb, avem un 5 de cupe. Voi, dragilor, sunteți un pic ori necăjiți, ori ați pierdut pe cineva de curând, ori ați ieșit dintr-o relație complicată de curând, încă suferiți, încă nu vedeți decât ceea ce ați pierdut și lucrurile la voi, îmi cer scuze, în această săptămână sunt destul de în ceață. De ce? Pentru că ori este foarte recent ceea ce vi s-a întâmplat, ori pur și simplu avem aici zodia Rac. Poate rezonează, poate unii dintre voi chiar aveți lună Venus sau ascendentul în Rac. Dar ce pot eu să vă spun este că unii dintre voi ați trecut printr-o relație în care v-ați creat tot felul de așteptări care, din păcate, s-au dovedit a fi un pic nerealiste. Și în acest moment este destul de dificil să vedeți clar cam ce intenții au avut acele persoane sau ce intenții au actualele persoane. Este clar o energie de tranziție, mai degrabă aș spune, pentru că simt că este ceva foarte recent care s-a întâmplat la voi, iar cu acest 5 de cupe voi încă retrăiți anumite lucruri care v-au afectat din punct de vedere emoțional. E ca și cum simți acea pierdere, simți acea dezamăgire în dragoste, în relații care poate nu au funcționat sau, cum să spun eu, e ca o lecție foarte dură care are nevoie de o perioadă de tranziție. Care este surpriza săptămânii pentru voi? Acest 9 de spade, gânduri, 3 de bâte, 5 de, uite, încă o dată se repetă acest 5 de cupe și 9 de cupe, dragii mei dragi. Surpriza pentru voi este un cumul de factori. Pe de o parte, sunteți conștienți că trebuie să ieșiți un pic din zona voastră de confort. Pe de altă parte, sunteți conștienți că încă e ceva care vă doare și zona asta de confort, dat fiind că se află între două cărți negative, asta îmi spune că voi deja cumva v-ați obișnuit, sau poate e mult spus, hai să nu spunem neapărat obișnuit, dar vă complaceți într-o situație care nu vă face bine. Într-o situație care cumva vă îngrădește să priviți în exterior, să vedeți că într-adevăr există viață, există lucruri frumoase în viața asta decât să stai numai în stres sau numai în păreri de rău. Avem, e adevărat, acest 9 de cupe care îmi vorbește de totuși de o anumită satisfacție pe care o veți putea obține la nivel emoțional cel puțin se întrevede o șansă.
Poate că mulți dintre voi veți fi singuri începând cu săptămâna viitoare, poate la locul de muncă sau, nu știu, în viața de zi cu zi, dar este o singurătate care vă, cel puțin pentru o perioadă, vă face bine, vă face să vă simțiți bine în pielea voastră și să treceți cu bine de tot acest stres, să puteți ieși într-adevăr în exterior. Bine ar fi pentru cei care sunteți singuri și rezonați cu ceea ce v-am spus până acum, să nu vă grăbiți. Dacă ieșiți dintr-o relație sau dacă ați ieșit brusc dintr-o relație, să intrați imediat în alta. Da? Implicarea asta foarte rapidă într-o relație, într-o situație, fără să o cunoști foarte bine, poate să vă joace și, cum să spun eu, o mala pasada, cum spun spaniolii, poate să-ți joace o festă foarte complicată. Că o veți face? Da. Că va mai dura un pic și asta. Dar lucrurile, să știți că vor intra încet, încet pe un făgaș normal. Haideți să vedem și un mesaj important pentru voi, dragilor din Capricorn, săptămâna 4-10 mai. Și avem copacul vieții. Prima carte a oracolului Gaia. Ce ne spune această carte? Ne vorbește de ceva nou în voi, în viața voastră, dar care încă este la început. Și poate că nu îți dai foarte bine seama de fapt cam ce este. Este o idee, este o situație care abia prinde contur. Sau poate pur și simplu în această săptămână luați-o ca pe acel moment în care parcă mai mult simți și intuiești decât știi exact încotro mergi. E ca și cum te-ai baza pe propriile simțuri de a merge înainte. Dar e o direcție care începe să se contureze. Iar asta se va vedea în această săptămână. Bun, dragii mei, este ceva ce ține de destin, aș spune. Ceea ce ți se întâmplă acum, cumva, aș putea zice, fără să exagerez, ținând cont de acest mesaj al cărții Copacului Vieții, că este ceva totuși predestinat să se întâmple. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru voi. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine și până la următoarea noastră reîntâlnire la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și să lăsați ca pacea, liniștea, iubirea și lumina să vă însoțească la fiecare pas.